Cum pierd românii bani pe Bursa de Valori București pe SIF Moldova? În acest videoclip voi face un profil al companiei Societatea de Investiții Financiare Moldova, în prima parte, iar în cea de-a doua parte a acestui clip voi analiza această acțiune din perspectiva teoriei rafinate a valorilor lui Elliott, unde mă voi baza pe recunoașterea pattern-urilor. Profilul și câteva date fundamentale ale companiei SIF Moldova. Societatea de Investiții Financiare Moldova, sau scurt SIF Moldova, este un fond de investiții închis din România, unul dintre cei 5 emitenți de acest tip, alături de SIF Banat Crișana, SIF Oltenia, SIF Transilvania, respectiv fondul Proprietatea. Societatea avea în portofoliu la sfârșitul anului 2020, exprimat în procente, investiții în acțiuni cotate la bursă 74%, unități de fond 13,2%, acțiuni necotate la bursă 9,7%, instrumente financiare monetare 2,8%, respectiv alte active 1,9%, aproape jumătate din active fiindu-i concentrate pe sectorul bancar. În anul 2019 a obținut un rezultat net de 127.369.627 de RON, iar în primele 6 luni ale anului 2020, compania a înregistrat venituri cu 65% mai scăzute față de aceeași perioadă a anului anterior. Compania are un price-to-earnings ratio de 108,71, un price per book value de 0,73, un total debt to equity de 0,73%, iar acțiunea companiei este listată în cadrul Bursei de Valori București, sub simbolul SIF2, ISIN ROSIV BACNOR0, în sectorul principal, categoria premium. Înainte să intrăm în secțiunea analiza tehnică, având la bază teoria rafinată a valorilor lui Elliott, recunoașterea pattern-urilor, vreau să menționez că investițiile la bursă sunt o chestiune foarte serioasă. Nu este un joc de noroc și ar trebui tratată cu maximă seriozitate, așa că investiți la bursă doar dacă aveți un capital necesar, un plan de tranzacționare eficient, implicând totodată capacitatea de analiză și implicit predicția prețului și foarte mult curaj. Acest domeniu financiar nu este pentru oricine, poate fi foarte stresant în anumite situații, mai ales dacă aseturile se devalorizează rapid și nu aveți idee ce se va întâmpla în viitor și care este perspectiva pe termen scurt, mediu și lung. De aceea vă rog, susțineți acest proiect, dați un like, un share și un subscribe. Dacă aceste analize grafice vă ajută să înțelegeți psihologia maselor investitorilor, planurilor, să aveți un edge în piață, cu atât mai mult cât aceste informații sunt gratuite, iar acest tip de analize grafice se găsesc nicăieri în România. Așadar, cred că prețul acțiunii SIF Moldova este aproape de o scădere masivă. Inițial am avut alte trasaje, dar la cererea unui prieten am revizuit tot graficul, să văd dacă nu cumva mi-a scăpat ceva și într-adevăr mi-a scăpat. Astfel avem un fel următor. La nivel macro suntem într-un soi de triunghi ABCD E cu MOV, valul de al triunghiului urmând să fie construit în săptămânile care urmează. Totul s-a schimbat în analiza grafică în momentul când am observat că structura valului B cu MOV are structură de flat cu valul cel lung. Pentru simplitate și recunoașterea pattern-urilor să fie mai ușor de făcut, am colorat subdiviziunile valurilor B respectiv D, cel în care ne aflăm acum, cu aceleași culori, astfel că sunt mult mai ușor de recunoscut. Mișcările prețului care urmează vor fi foarte brutale și atunci subdiviziunea valului D cu mov, respectiv cea a valului C cu oranj și a valului B cu violet, să fie un contracting flat, să felul cum s-au construit valurile B și D mă duce cuvântul că avem de face cu acest tip de pattern. Prețul mai poate urca, dar atenție, se poate opri în orice moment, fără avertisment, iar o cădere sub punctul final al valului A, adică sub 1.15.6, adică o scădere de aproape 20% de la prețul curent, va avea un target sub minimul de la 1,025, adică peste 30% scădere de la prețul curent. Nu voi prezenta în acest videoclip intrările de tip buy, fiindcă nivelul de 1,025 este un soft target, prețul putând cădea mult mai jos. Cam atât pentru astăzi. Până data viitoare, investiți responsabil. Ciao!